Radu Barbu Y a efectuat manevra de depășire pe marcaj continuu și în curbă la stânga a auto cu numărul de înmatriculare kilogram Y Sandu 516, abatere filmată video. Da, recepție și este și viteză? Nu, că de-aia am tot. Partea susținere interior. Să nu suflăm de mai multe ori. Aici este un LED verde. Trebuie să suflați aproximativ 7-8 secunde fără să întrerupeți. Deci constant. Până vă spun eu stop, până se stinge LED-ul verde, da? Haideți, vă rog. Nu așa. Vă rog să suflați constant, fără să vă opriți. Deci continuu. Da? Așteptăm să se calibreze din nou aparatul. Haideți să încercăm să suflăm cum trebuie ca să nu mai pierdem timpul, că stăm și stăm, deci constant, fără să vă opriți, deci lung, continuu, da? Haideți acum, vă rog. Nu vă mai opriți, nu vă mai opriți. Trageți aer în piept și dacă nu doriți, dacă nu suflați, mergem la sânge. Doriți să mergem la sânge? Nu? Haideți, vă rog frumos. Haideți că pierdem timpul și timpul dumneavoastră și timpul nostru. Suflăm cum trebuie și asta este, nu este nostru. Trageți aer în piept și suflați. Trageți aer, așa, și suflați continuu, da? Nu mai întrerupeți să mai trag încă o dată să mai sufle. Deci constant, haideți, vă rog. Da. Nu și suflați continuu, vă spunem când vă opriți. Da, nu vă spunem noi stop. Deci trebuie suflat lung. Lung până se stinge ăsta. E a 4 ore când începem. Haideți, vă rog frumos, mai... Asta nu mai putem păcăli, ca pe vremuri. Ăsta trebuie să suflăm, trebuie să treacă o anumită cantitate de aer prin el. Dacă nu trece, dă eroare, ați dus să aprinde becul roșu. Deci trageți adânc aer în piept și suflați cât vă fără să mai întrerupeți, da? Haideți să pierdem timp, haideți, vă rog frumos, haideți. Mai, nu te opri, mai, stop, de ajuns. Gândește. Fai, 0,96, domnul conducător auto. Ați spus că ați consumat numai o bere.
Domnul Marian, e lui Marian. Mariane, ăsta... Da? De ce, mă, dacă nu e dușament de ce? E așa că și atât. Nu, cred că nu vreți să o duc la inspectorat? Gata, ok.